crescută pe parcursul materialului și cred că, în general, noi oamenii avem nevoie de lucruri frumoase, să le vedem la televizor. Da, stai că ne reconectăm un pic la realitate imediat, că ne întoarcem după pauză și sunt cazuri cât se poate de dure, de reale, mai ales când e vorba despre copii minori. Despre ce este vorba veți afla în doar câteva minute când vă aștept. Nu vrei să-ți fac o friptură? Imagini care o să-l scoată din minți pe Viorel. Vulpița, surprinsă în compania celebrului artist de care Viorel s-a simțit sfidat. Domnul cu telefonul de acolo care face poze. Abone, Dico, abone căpșuna. Abone căpșuna, Dico, abone căpșuniga. Aoleu, ce-a făcut, aoleu, ce-a făcut fetița, a murdărit ca o purcelușul. A murdărit ca purcelușul, vai de mine, ca purcelușul a murdărit. E bun, mama? E bun, mama, e mai bun ca pare, și că... Da, e... Uite, asta îi place. Unde scrie acum? Ia să vezi, ia uzi. Evitați cu prioritate expunerea persoanelor în vârstă și a celor cu imunitate scăzută către alte persoane cu simptome de gripă sau răceală. Rămâneți acasă. A căzut căpșunica pe jos. Sau răceală și sunați mediul de familie. Pune căpșunica, Dico, ia zici căpșunica. Ia mânuțul la tine, ia. Ține mânuțul atât. Așa. Izolare la domiciliu, respectați cu strictețe Și recomandările Dico, bune căpșunica, fără deget. Mâncăm fără degetul. zile. Semnalați autorităților orice caz despre care aveți cunoștință că ar fi putut intra în contact cu o persoană confirmată cu noul coronavirus sau ar fi venit dintr-o țară afectată și care se află în izolare. Sunați imediat medicul de familie dacă ați călătorit în zonă. Ia uite, fată, ce s-a făcut. Chiar dacă la momentul respectiv nu se aflau pe lista zonelor aflate sub alertă. În cazul în care nu puteți contacta medicul de familie, apelați la Direcția de Sănătate Publică din județul dumneavoastră și în ultimă instanță la 112. Atenție! În cazul în care încălcați regimul autoizolării la domiciliu, riscați amendă de până la 20.000 de lei, precum și dosar penal în cazul în care contribuiți la răspândirea virusului. Pentru mai multe detalii cu privire la infecția cu coronavirus, sunați la numărul de pe ecran. Informează-te din surse sigure. Mesaj de utilitate publică. Bun? Bun? În caz de rinite probleme sau infecții urinare, poate Urigut te pune pe picioare. Urigut conține 3 componente active din extracte naturale care stimulează funcția renală și ajută la creșterea imunității. Urigut, doar 2 comprimate pe zi pentru sănătatea aparatului urinar. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul.